Salut! Sunt Cosmin și împreună explicăm România. Altfel. Pentru că se apropie 20 septembrie, data la care este atestat pentru prima oară Bucureștiul într-un document emis de domnitorul Vlad Țepeș, am zis că e momentul să facem și noi un episod despre Dracula, evident. Pentru că atunci când te gândești la unul din cei mai mari domnitori pe care a avut țara românească, te gândești la Dracula. Un episod mișto despre Vlad Țepeș are Virgil de la Istoria cu Virgil. Am pus un link în descriere în caz că vrei să arunci un ochi. Virgile, poate dai și tu o bere. Revenind la ale noastre, hai să lămurim povestea celui mai de succes vampir pe care l-a cunoscut vreodată nu doar România, ci întreg universul cunoscut de om. Generic vorbind. Și că tot vorbim de generic... Toată lumea știe de Dracula, un conte transilvanean în vârstă de câteva secole, stăpân al unui castel ridicat undeva pe un vârf de stâncă înaltă. Nu noi l-am inventat pe Dracula, dar e al nostru. Și fie că ne place sau nu, acest personaj fictiv al scriitorului irlandez Bram Stoker a făcut mai mult bine turismului românesc decât au reușit Agaton, Udrea sau Grapini la un loc. Așa că, hai să-i aflăm povestea. În primul rând, de unde numele de Dracula și când a luat naștere? Dracula pleacă de fapt de la tatălui Vlad Țepeș, adică Vlad al II-lea. Domnitorul țării românești, Vlad al II-lea, făcea parte dintr-o societate militară-religioasă care avea ca scop apărarea creștinătății în fața amenințării otomane care bătea la ușă. Societatea cu pricina se numea Ordinul Dragonului și era foarte importantă ca orice altă societate secretă care mizează pe dragoni. Cum simbolul acestui ordin al dragonului era evident dragonul, iar tatălui Țepeș a bătut chiar monede ce purtau acest semn, vezi episodul 20 despre leul românesc, oamenii au ajuns să-i spună domnitorului mai pe românește Vlad Dracul, care culmea lupta să apere creștinismul. Oricum, Vlad tatăl a devenit Vlad Dracul, iar Vlad, fiul său, sau Vlad al III-lea, sau Vlad Țepeș, a devenit Drăcul. Ei, și acum imaginează că ești un scriitor irlandez și pronunță tu, dacă poți în engleză, Drăculea. Drăculia. Ce dracu? Bun. Vlad Drăculea moare decapitat în 1476 și ce să vezi? Nici nu apucă să treacă 500 de ani de la moartea lui, că în 1897 povestea lui s-a părut foarte interesantă lui Bram Stoker, un scriitor irlandez care se apucă să facă cea mai mare carte de vizită a unui conte fictiv din Transilvania, pe numele său Dracula. Da, asta. Dar cum a ajuns Bram Stoker taman la Țepeș și cum de a ajuns vampirul nostru un idol pentru toate adolescentele din întreaga lume? Să lămurim o treabă, domnișoarelor. Dracula e șeful la vampiri. Nu e doar Callan, nici lăsat. Ok? Bun. Ce e ăla un vampir? Vampir. Omul mort care, în virtutea unui blestem, părăsește noaptea mormântul și suge sângele oamenilor adormiți. Deși personajul Dracula abia ce-a împlinit 100 de ani, vampirii și alte asemenea creaturi imaginare, precum strigoii, moroii, vârcolacii sau upirii, au apărut în folclor, nu doar al nostru, acum mii de ani. Termenul de strigoi îl regăsim și în mitologia antică sumeriană și asiriană, adică acum zeci de mii de ani. Iar upirii, care nu există în Dex, dar există la popoarele slave, de fapt nu există nici la ei fizic, există în legendele lor, mă rog. Ideea e că vampir se pare că vine de la upir. Aceste creaturi se hrănesc cu sângele rudelor și cunoscuților sau îi îmbolnăvesc, dar pot fi distruse în diferite moduri. Oricine poate scăpa de un vampir dacă îi înfige în inimă un țăruș, dacă îl stropește temenii cu apă sfințită, dacă îl incinerează sau dacă îl decapitează, așa cum a făcut Vlad Țepeș. Mică paranteză. Dacă aceste torturi medievale ți se par doar povești de speriat copii, ei bine află că în anul 2004 localnicii din satul Doljean Marotinu de Sus au profanat un mormânt și au bătut un țăruș în inimă, după care i-au scos inima, au ars-o la o răscruce de drumuri și au folosit cenușa pentru a prepara un ceai vindecător pentru o rudă bolnavă. Timp de 6 săptămâni să o dezgrupi și să o tai, să iei inima, să o frici pe foc, să pumi ai cășii tot. 2004, frate. Și noi ne mirăm că s-a înroșit țara la alegeri. Ok, unele tradiții de ale noastre nu sunt printre cele mai drăgălașe, iar legendele cuprind mai degrabă elemente grotești decât unicorni sau zâne, însă există o legătură între aceste legende și voievodul care l-a inspirat pe Bram Stoker. Vlad Țepeș ar trebui să fie mult mai mult decât Dracula pentru noi români, dar și în jurul său s-au țesut multe povești care mai de care mai misterioase. Deși multe voci susțin că Țepeș a fost un domnitor drept, iubitor de neam, care lupta pentru libertatea și independența țării românești, alte cronici ale vremii susțin că din întreaga domnie a acestui crunt tiran nu cunoaștem decât fapte de o bestială cruzime.
În realizarea acestui personaj complex numit Dracula, autorul Bram Stoker a făcut apel la surse folclorice și mențiunile istorice ale vremii. Iar noi ar trebui să ținem cont de faptul că detractorii politici ai lui Vlad, dușmanii care îi purtau pică, erau în general sașii și turcii, cu care Țepeș nu se avea bine deloc. Motiv pentru care, deseori în cronici este folosit termenul de diavol pentru a umbri reputația voievodului. Drept sau nu, Țepeș își trage numele din cronicile vremii, care menționează torturile pe care le utiliza domnitorul pentru a-și pedepsi dușmanii. De exemplu, un cronicar scria despre Țepeș că era 2 puncte. Un tiran neîndurător față de gheauri, cruzimea lui era atât de mare încât dacă cineva dintr-un sat săvârșea vreo nelegiuire, trăgea în țeapă pe toți locuitorii acelui sat, bărbați, femei și copii la un loc. Hai, brene, lași! Domnia lui Vlad Țepeș este înconjurată și astăzi de amănunte misterioase, așa că multe voci susțin că Stoker nu știa mai nimic. Pe de altă parte, Contele Dracula face câteva referiri la trecutul său în cartea cu pricina, ceea ce demonstrează că scriitorul se inspirează într-adevăr din istoria românească. Stoker menționează că Dracula s-a înfruntat cu turcii și că a fost trădat de fratele său, ambele amănunte fiind asemănătoare cu viața reală a lui Vlad Țepeș. Cu toate acestea, fictivul Dracula este secui și se laudă cu strămoșii lui, în timp ce Vlad Țepeș se trăgea chiar din străvechea familia Basarabilor, care a dat mulți dintre domnitorii țării românești. Așadar, fără niciun dubiu, Bram Stoker s-a inspirat din viața și domnia lui Vlad Țepeș, domnitorul muntean fiind și una din cele mai fascinante figuri de prin zona asta în secolul al XV-lea. Personajul real avea un caracter puternic, dar contradictoriu. Sursele menționează atât unele calități, precum vitejia, dragostea de țară și dreptatea, cât și mari defecte: cruzimea, setea de sânge și violență. Dar hai să ne înțelegem, la vremea aia tortura era la ordinea zilei, iar omul trecuse prin niște drame greu de imaginat pentru noi ăștia din secolul 21. Așa că hai să nu scoatem din context și să judecăm aiurea. Ok? Cum nu vii tu, Țepeș, Doamne, ca pune mâna pe ei? Dracula a fost la un pas de a rămâne un necunoscut, la fel ca multe alte personaje din romane victoriene cu și despre vampiri, precum The Vampire sau Carmilla. Recunoaște, le știai? Nu le știi. Nici. Norocul nostru, sau al lui Dracula, este că la un moment dat a apărut o ceartă pe niște drepturi de autor. Hopa! Mai exact, în 1922, un studio german a produs un film numit Nosferatu, Sinfonia Groazei, o adaptare neautorizată a romanului Dracula. Văduva lui Bram Stoker, Florence, a dat în judecată compania de filme cerând despăgubiri. Filmul dovedindu-se un eșec financiar și neavând unde să-i dea banii femeii, toate copiile filmului au fost distruse. Sau nu? Mai târziu, dându-se seama că Dracula poate avea succes la film, Florence îi propune lui Hamilton Dean să transforme romanul în piesă de teatru și mai târziu în film, rolul lui Dracula fiind obținut de Bela Lugosi, actor născut chiar la noi, în Lugoj. Dar nu te bucura prea tare că la ora aia Lugoj nu făcea parte din România. Revenind la personajul principal, oare chiar se transforma Dracula în liliac? De ce nu? Doar e ficțiune! Dacă vârcolacii se transformă în lupi, și nenea autorul cărții Dracula avea pe semne nevoie de un animal în care să se transforme contele nostru. Când și-a ales vampirul, zice noi că a făcut o treabă a naibii de bună. Există într-adevăr lilieci care se hrănesc exclusiv cu sânge, denumiți lilieci vampiri. Au fost documentate cazuri în care acești lilieci vampiri au atacat oameni și le-au transmis virusul turbării sau rabia, care la om se manifestă prin febră, convulsii, comportament bizar, halucinații și aurorafobie, adică frica de lumină. Well done, my dear Watson, Stoker. Ca să nu uit. Legat de castelul Bran, ăsta este castelul contelui Dracula, inventat de Bram Stoker și a ajuns să-i se spună așa doar pentru că seamănă cu cel descris de autor în cartea sa. Reședința domnitorului Vlad Țepeș a fost cetatea Poenari. El nu a locuit vreodată în castelul Bran, cu o mică excepție în toamna anului 1462, când a fost luat prizonier de regele Ungariei, Matei Corvin, și întemnițat în castelul Bran timp de 2 luni. Atâta tot. Aici se termină episodul numărul 21 despre Dracula. Dacă ți-a plăcut, abonează-te și ajută-ne cu un share să explicăm România împreună. Întrebări, sugestii, reclamații, mai jos. Te salut! Bucureștiul într-un document... Bram Stoker a făcut... Udrea sau Gaprini. ASL Dracula. Asta e cam veche, că e cu Mircu. Societatea cu pricinea se numea Creștinism 2020 SRL. Iar ambele amenunte. Vlad Țepeș se trăgea chiar din vechea străveche, cu o mică excepție în toamna anului 1462. Hai, brene, lași!